Salutare tuturor! Astăzi discutăm despre acțiunile Israelului din ultimele 2 zile, ce cred eu că va urma, și discutăm despre faptul că loviturile asupra țintelor din adâncimea Rusiei subminează capacitatea ocupanților de a avansa. Israelul a anunțat o nouă fază a războiului, creier versus mușchi. De 2 zile, militanții Hezbollah sunt secerați de propria aparatură electronică pe care o credeau sigură. Alaltăieri au fost pagerele, ieri au fost walkie-talkie-urile, astăzi ce urmează? Cărți, scrisori, periuțe de dinți? Trebuie să recunoaștem că serviciile secrete israelene au reușit să creeze o operațiune amplă, cu multă creativitate, menită să sape încrederea Hezbollahului în propriile forțe și să sădească psihoza în rândurile militanților săi. De fapt, teroriștii au ajuns să fie terorizați cu ajutorul celui mai eficient mușchi, creierul. În Liban, 14 persoane au fost ucise ieri de a doua serie de explozii de comunicații. Israelul a anunțat o nouă fază a războiului, creier versus mușchi. În Liban, după a doua serie de explozii de radiouri portabile aparținând membrilor Hezbollah din 18 septembrie, 14 persoane au fost ucise și 450 au fost rănite. Statul major israelian raportează despre planurile ofensive și defensive din nord. Sursa, raportul forțelor de apărare ale Israelului, IDF-ul, Reuters, cu referire la Ministerul Libanez al Sănătății. La o reuniune IDF, șeful statului major general Herzl Halevi a aprobat un plan de apărare și ofensivă în direcția nord din Israel, unde se află în special Libanul. Halevi a remarcat că de fiecare dată când lucrăm pe o anumită etapă, următoarele 2 etape sunt deja gata. Pentru fiecare dintre ele, prețul pentru Hezbollah trebuie să fie mare. Totodată, șeful statului major general a adăugat că mai au multe oportunități pe care nu le-au activat. Sunt sigur de asta. Publicația Reuters, cu referire la Ministerul Sănătății din Liban, a raportat că după exploziile din 18 septembrie și cealaltă din 17 septembrie de alaltăieri, 14 persoane au fost ucise, 45 au fost rănite, deci un total de peste 25 de persoane ucise și câteva mii de persoane rănite, în jur de 3000 de persoane rănite. Un reporter, Reuters, dintr-o suburbie la sud de Beirut, i-a văzut pe membrii Hezbollahului scoțând în grabă bateriile din toate walkie-talkie-urile care încă nu explodaseră și aruncându-le în butoaiele metalice în timpul valului de explozii. De ce vă spuneam, o adevărată psihoză. Vă reamintesc că o serie de explozii au izbucnit în Liban pe 17 septembrie și pe 18 septembrie. Dispozitivele de comunicație fără fir detonate, receptoare radio portabile și walkie-talkie-urile aparținând grupului Hezbollah. Pe 17 septembrie, sute de luptători Hezbollah din Beirut și din alte orașe au fost răniți când pagerele lor pe care comunicau au explodat. Libanul crede că pagerele au fost sparte și detonate de la distanță de către Israel. 12 persoane au murit, inclusiv membrii ai grupului Hezbollah. De asemenea, se știe despre peste 2700 de răniți. Acum vorbim de prima zi, adică alaltăieri 17 septembrie. Reuters, citând un informator de rang înalt din agențiile de securitate libaneze, a raportat că Serviciul de Informații Mossad al Israelului a plantat o cantitate mică de explozibil, vreo 3 grame, în fiecare dintre cele 5.000 de pagere taiwaneze comandate de către grupul libanez Hezbollah cu câteva luni înainte de explozie. Aceste acțiuni, cred eu, sunt doar începutul, pentru că, veți vedea, Israelul lucrează meticulos și de astăzi putem să ne așteptăm și la alte acțiuni de acest gen, care, după părerea mea, prevestesc o invazie a Libanului și distrugerea totală a grupării teroriste Hezbollah. Erau important de spus aceste lucruri. Trecem înapoi la subiectul care ne afectează cel mai mult, ziua 939 a războiului din Ucraina.
Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 19 septembrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei din 24 februarie 2022 se ridică la 638.140 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative pe frontul din Ucraina, între care 1130 de militari, 14 tancuri, 13 vehicule blindate de luptă și 23 de piese de artilerie. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Loviturile asupra țintelor din adâncimea Rusiei subminează capacitatea ocupanților ruși de a avansa. Potrivit Institutului pentru Studiul Războiului, continuarea loviturilor ucrainene asupra instalațiilor logistice rusești din adâncime, pe lângă distrugerea stocurilor de muniție și a instalațiilor în sine, va duce și la o presiune operațională mai largă asupra armatei rusești. Loviturile ucrainene asupra instalațiilor de pe teritoriul Rusiei pot afecta operațiunile ofensive în întreg teatru de operațiuni din Ucraina, dacă forțele ucrainene au baza materială, capacitățile și permisiunea de a desfășura o campanie la scară largă de lovituri asupra instalațiilor de sprijin logistic și sprijin militar pe teritoriul Rusiei. Analiștii Institutului au reamintit că în vara anului 2022 forțele ucrainene au efectuat o serie de lovituri HIMARS asupra depozitelor de muniții rusești în toată Ucraina ocupată, ceea ce a forțat trupele rusești să disperseze depozitele de muniții și au redus eficiența logisticii ruse la acea vreme. Este posibil ca forțele ruse să nu fi abordat vulnerabilitățile din multe facilități logistice din Rusia din cauza spațiului de acoperire creat de restricțiile privind utilizarea de către Ucraina a armelor furnizate de către Occident, chiar dacă instalația din Toropeț nu se află în raza de acțiune a sistemelor occidentale care au tras din Ucraina. Înlăturarea restricțiilor privind utilizarea sistemelor occidentale și dezvoltarea în continuare a potențialului de lovituri pe distanțe lungi al Ucrainei ar putea permite forțelor ucrainene să exploateze mai eficient astfel de vulnerabilități rusești. Institutul pentru Studiul Războiului a remarcat de asemenea că în iulie 2024, forțele ucrainene au lovit un alt depozit de muniții rusești în apropiere de Sergiivka, regiunea Voroneș, iar alte lovituri ucrainene asupra depozitelor de muniții și rachete rusești ar putea distruge de asemenea o parte semnificativă a stocurilor de materiale rusești. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.